Salut! Astăzi învățăm acordul de Re minor 6. Acordul de Re minor 6 are pe lângă notele acordului de Re minor Re, Fa, La și nota Si, treapta a 6-a. Astfel, pentru a putea cânta Re minor 6, trebuie să apăsăm cu degetul 2 pe coarda a 3-a în poziția a 2-a și cu degetul 1 pe coarda 1 în poziția 1. Ciupim doar primele 4 corzi. Re minor 6. O altă variantă este dacă punem degetul 1 în poziția a 4-a pe coarda a 3-a, degetul 3 în poziția a 6-a pe coarda a 2-a și degetul 2 în poziția a 5-a pe prima coardă. La fel, ciupim de primele 4 corzi. În fine, mai avem o posibilitate. Dacă punem degetul 1 în poziția a 10-a pe coarda a 3-a, în poziția 12-a, degetul 3 sau 4, pe coarda a 2-a, adică octava, nota Si, și degetul 2 pe coarda 1-a, tot în poziția a 10-a, și la fel ciupim doar de primele 4 corzi. Re minor 6.